Bună și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi o să ne jucăm FNAF și este marți și sper că o să trecem de prima noapte. Cum să zic eu, marțea, joia și sâmbătă o să postez cu, cum se numește, nu mai știu cum se numește. O să postez cu FNAF. Deci 98 deja la sută. Cum ați zis? Nu că zic că nu prea înțeleg. Mutcare. Nu înțeleg de ce scade când eu nu folosesc. Nu cred că ar. Mi-a trimis ceva mesaj pe nuclearul în 5 de 400 m. Așa. Nu prea înțeleg de ce mi se duce dacă e de-abia 12 dimineața și nici n-am aprins nimic, adică uite, 23, nu știu. Așa, și nu uitați, dacă vă place ce postez, nu uitați să dați like dacă mai vreți episoade de genul cu horror. Asta este primul episod care îl postez cu horror, adică sper să vă placă. În caz că se mai aude celălalt așa pe fundal sau muzică, ignorați-o că e sora mea și n-am. Bun, să vedem dacă ceva s-a mișcat. Foxy, nu. Poate, deci o să facem multe serii. Mai ales când o să-mi iau un laptop. Uai. O să ne jucăm și jocuri care îmi plac mie. Adică, na. O să edităm videoclipurile mult mai bine. Și da, să nu uitați să apăsați pe butonul de like și subscribe și share, ca să vadă mai mulți prieteni, să dea și ei tot like. Vedem că nu s-a mișcat niciun animatronic, ceea ce e ciudat. Da, e chiar ciudat, nu știu. Și cred că știți scopul, dacă nu știți scopul o să vi-l pun în descriere, dacă nu, dar n-aveți cum să nu știți jocul. Dacă vreți să instalați jocul, puteți să-mi spuneți în descriere, în comentarii, scuze. Și când îmi puneți în comentarii, la un anumit de 10, dacă sunt 10 comentarii, și o să scrie vreau să mă înveți cum să fac FNAF 1, îmi zice. Și na. Dar nu prea se mișcă nimeni, nu înțeleg. Așa. Sper că nu se aude ciudat sau ceva. Că am făcut să nu prea se audă muzica lui sora mea. Dacă nu știți animatorii, ce o să vă zic eu. Primul este Freddy, ursul. Al doua este Chica. Este o găină, cred, da, găină, n-ar ce să fie. Bonnie este băiat și este, cum să zic eu, iepure. Ce mai este? Foxy, care este o vulpe, doar că este băiat, nu fată. Unii zic că e fată, doar că el este băiat, mai ales mie îmi place de Foxy. Nu știu, mie îmi place de mine, mi-a plăcut de Foxy. Da, după cum am zis, nu cam se mișcă animatronicii. Și nu uitați, dacă vă place, dacă mai vreți să postăm adică o să vedeți miercuri, adică mâine, un episod cu un invitat special și să-mi spuneți dacă vreți să mai postăm cu el. Adică o să ne jucăm pe Roblox, doar că altul ăsta. Așa. Joi cred că o să postăm cu nu. Joi postăm iară cu FNAF. Că e marți, joi, marți. What? A plecat. Bonnie. E aici așa, nu, e aici cel mai probabil. Da, uite-l. Ia să încercem. Nu merge. Vreau să văd dacă merge să apăs pe
nasul lui Freddy cât timp era acolo. Dar se pare că nu mergem. 67%. Să nu vă aud un comentariu cu 6-7, da? Se mișcă. Nu. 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 A, uite-l. 1B. Se văd că nu prea cred că vreau să vină. Dacă ar fi la 1C nu vine nimeni. A plecat și Cica, băga mea și... Ei, nu arăta cum mai furpe și așa mai urât. Dar nu. Nu știu unde sunt ăia. Ăsta o fi Cica sau Bonnie. Dar nu-l găsesc pe... Nu-l găsesc. Da, nu-l găsesc. Deci așa, așa. Bum, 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 bum. Nu-l găsesc. Să nu-l găsesc. Nu aici, nici aici. Da, e 4 dimineața, dar nu înțeleg unde e Bonnie. A dispărut din joc. Ce naiba? Cica sau cine e la Bonnie? Nu. Deci asta pare a plecat. Dar nu prea-i văd. Bonnie, uite la acolo sau Cica. Da, e Bonnie, sigur e Bonnie. Cica, nu știu unde este. A, uite-o pe Cica. Cica, Bonnie. Cred că rezistăm cu 40% până la 6 dimineața. Da. Cred că aici nu. Cred că ce. Uite-l pe Bonnie. S-a dus aici. Cica nu mai e aici. Că și ea vine. Oh, de ce sunt amândoi aici? Cica aici. Bonnie aici. Nu. Bonnie are acolo. Bonnie să vină. Deja începe cam... Da, începe cam... greuț. S-a așezat de acolo. Da, o să vină la asta. Cred că până stă puțin și o să vină. Dar nu ne temem că o să se facă și asta. What the fuck, what the fuck? Ce caută Freddy aici? What the fuck? Cred că o să... Da. Cam atât cu episodul ăsta. Da, o să caut pe un ghid să mă uit, că nu știu de ce m-a omorât Fredbear. Bine, cam atât cu episodul ăsta. Dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să dați voi un like, subscribe, share dacă v-a plăcut video și pa!